Dăruind, vom dobândi. O familie din Tilecuș are nevoie de ajutorul nostru. Dorina Popa, mama a 3 copii pe care îi crește singură, se luptă să le asigure cele necesare traiului. Am stat într-un graj 2 luni cu copiii. Cel mai mult asta îmi doresc, să avem o locuință ca să nu mai fim umiliți. Restul eu muncesc. Copiii se poată merge la școală mai departe. Copiii răsplătesc eforturile mamei prin rezultate foarte bune la învățătură. Cea mai mare dorință a acestora este să aibă o casă a lor, să poată învăța, să-și făurească un drum cinstit în viață. Pentru a ajuta această familie, sunteți invitați să participați la un spectacol caritabil din Inimă pentru Inimă, în data de 7 decembrie, ora 19:30, la restaurantul Transilvania din Oradea. Aici va avea loc și o licitație a tablourilor realizate de copiii familiei Popa. Donații se pot face și în contul afișat pe ecran.